Bună dimineața! Ce frumoasă este viața! O să o preiau și o să o dau mai departe, că îmi place prea mult. Exact, Cu exact. bună dimineața, ce frumoasă este viața. Asta da optimism. Uite, aș vrea, în primul rând, uite, dacă poți să-mi răspunzi, ce mai modelase înainte de a începe lucrul cu mine? Oh. Păi aveam niște rămășițe de pastă, pot să zic, de la botezul Elisei, deci de acum 5 ani. Uh, Că atunci am făcut doar niște biluțe la botez și un steag, cred. Și la un an am încercat să fac o rățușcă. Și am mai încercat să fac, la un moment dat, am avut un tort cu temă de tenis și am găsit eu niște pastă verde și niște, nu știu, gri, ceva am combinat pe acolo și am făcut eu o minge de tenis și o paletă, o rachetă. Dar, da, sunt așa, la nivel de la de copiii care se joacă în plastelină, știi? Iar când a venit vrăjitoarea, mi-aduc aminte că, nu știu cum am ajuns în grupul tău, cred că m-a invitat o colegă ceva și prima zi am stat și m-am uitat și am ascultat. A doua zi am ascultat. Și urma ziua unei fetițe și am zis, cum ar să fac eu din vrăjitoarea asta o prințesă mai bine? După care ai venit cu premiu. Eu nu auzisem de el până atunci. Și zic, băi, hai să fac și o vrăjitoare asta. Și am făcut-o într-o zi. Am luat filmuleț cu filmuleț. Și am făcut-o, o mai am pe aici, am mai căzut ea un pic. Și asta a mai rămas din ea. Mie mi-a Da. plăcut a ta că a fost verde. Asta Ai e avut, vrăjitoarea mea din toate rămășițele de pastă de zahăr pe care le-am avut eu în casă. Și cu asta am terminat pasta de zahăr aia de mult. îmi place foarte mult cum ai venit cu partea asta, pentru că e cea mai relevantă, practic, știi? Ce mai modelase înainte? Uite aici. E foarte bună. Și uite, chiar următoarea mea întrebare era, care au fost rezultatele pe care le-ai obținut? Deși se văd Să acolo pe mai fundal. întorc așa un pic. Uh, Sincer, uite ăsta micu mi se pare cel mai drăgălaș. Uite-te la el. Deci eu când mă uit la el, e așa zâmbăreț, E super, e îndrăgostit, e de toate. super. Da. Așa de mult îmi place la el și atât de tare m-am enervat la părul ăsta când l-am făcut, că nu-mi ieșea, dar a ieșit. A ieșit superb. Deci a A ieșit ieșit. absolut superb. E minunat, îți spun sincer. Spune-ne puțin acum despre tine. Cu ce te ocupi? Sau, uite, iau ca pe oportunitate. Acum spune-ne care sunt planurile tale. Poate dacă dorești să ne spui, dacă nu, nu e ok. Puh, pot să zic că e cu de toate. Că zicea la un moment dat una dintre colegi, Cristina, cred, dacă nu mă înșel, nu sunt sigură că ea, care are un CV de ce am făcut de toate. Și eu am făcut de toate. Adică am luat așa, ce să zic, de-a lungul timpului, am făcut asigurări, sunt ca formare economist. Doar că nu am fost atât de încântată de ideea ta. Am fost încântată în ideea de a avea o afacere. Și am început o afacere cu flori în România, aranjamente florale. Mi-am luat eu acolo un cort de evenimente de ăsta mai vechi. Așa, l-am folosit la nunta mea, de fapt la cununii. După care am venit în Anglia, aici am prins și pandemie, nu cunoșteam pe nimeni în afară de sora mea și mai am pe prietenul meu de la piață și acum, și acum e prietenul meu, adică e primul meu prieten de aici din Anglia. Uh, Iar aici am început ușor, ușor. Mie mi-a plăcut tot timpul să gătesc și să fac prăjituri și mâncare în general și să gătesc și să mănânc. Ca noi toți. Și uh, după ce am născut-o pe Elisa, am zis că îi fac câte un tort în fiecare lună. Și când făcea o lună, mai făceam un tort, încă o lună, încă un tort. După care am avut probleme cu dinții, am avut demineralizare la dinții de sus și am încercat să evităm zahărul pe cât posibil, iar la Luiza n-am mai făcut. Dar mi-am luat un curs de torturi, am zis hai să fac și ceva testat deja, că așa de testat am tot testat eu. Și m-am îndrăgostit de Medovic. Și acum e unul dintre preferatele noastre, Medovic. Iar de acolo a început pasiunea de a cumpăra cursuri, am avut-o de mult și de a învăța și de a mă dezvolta. Deci tu ești un om foarte curios, căruia îi place să învețe lucruri noi, înțeleg. Da, da. Iar de atunci am început să-mi cumpăr cursuri. Și am zis, hai să văd, dacă cum e ăla, dacă cum e ăla, dacă cum e ăla. Și Și cum ai ajuns la modelaj? la modelaj am ajuns dintr-o întâmplare. Ți-am zis, m-a adăugat cineva în grupul tău sau m-a invitat, ceva de genul. Chiar nu-mi dau seama cum te-am cunoscut. Nu știu de unde. Chiar nu știu de unde. Dar mă bucur, mă bucur că am ajuns acolo. Iar când te-am descoperit pe tine, deci în primele întâlniri, ți-am zis, eu am ascultat, uneori nici nu mă uitam, doar ascultam. Și pur și simplu mi-a plăcut atât de mult cum explicai
Și cât de calmă erai tu și cum răspundeai la toată lumea. Și am zis, vai, zic, eu nu știu dacă aș avea răbdarea asta, dar mi-ar plăcea să învăț de la ea. Pentru că mi se pare așa de, uh, nu știu dacă e liniștitor. Înveți în ritmul tău, fără presiune și atunci cred că asta e cel mai important pentru toată lumea. Că dacă e presiunea de la școală, fă tema, fă tema, fă tema, s-ar putea să nu mai vrei să-ți faci tema. Și Că simți cumva că e alegerea ta, nu? da, da, exact, exact, exact. Și mi-aduc aminte că era concursul tău cu vrăjitoare și eu nu făcusem pălăria și pisica. Și trebuia să avem măcar pălăria. Venisem de la dansuri în seara aia și mi-a zis soțul meu, zice, hai să faci pălăria. Zice, hai că stau cu tine. Era deja 10 și ceva, era târziu. Și zic, nu Ce mai las, nu frumos! o mai fac. Nu știam cât de ușor se face pălăria aia. Și atunci am lăsat-o așa fără pălărie pentru... Adică n-am mai participat la concurs, dar sunt ok. Chiar am venit cu mare drag și mă bucur că am venit alături de tine. Nu mi-am imaginat vreodată că o să pot să fac eu așa ceva. Și acum asta e baza. Creativitatea nu are limite. Exact. Cred că se poate face orice din pastă de zahăr. Nu mi-am imaginat că pot să fac orice din pastă de zahăr, dar acum simt că totul e posibil. Și chiar te-ai descurcat extraordinar, îți spun sincer. Eu acum, mai ales acum când l-ai adus pe Cupidon iar în prim plan, uh, pur și simplu sunt eu foarte uimită de diferența, ca să zic așa, sau de creșterea de la vrăjitoarea cea verde, prima, fără pălărie, și Cupidonul ăla. Și apropo, chiar felicitări din suflet și soțului tău că te susține. E mare lucru să simți partea asta din partea partenerului. Da, da. Spune-mi, care erau provocările tale înainte de a începe cursul? Ce probleme întâmpinai atunci când modelai? Nici nu mă gândeam să modelez. Adică nu, asta a fost doar Aveai așa. totuși niște bucățele de pastă din care ai încercat să faci niște chestii și mă gândesc că acele bucățele de pastă de la vrăjitoare au fost folosite la niște proiecte. Ce probleme ai întâmpinat la acele lucruri, la rățuși, ai spus? Um, Păi eu, rățușca am luat-o ca pe adică pasta pe care am folosit-o la rățușca am luat-o ca pe o bucată de plastelină și hai să vedem ce iese. e Că foarte asta tare. mă, adică fără să... Cred că m-am uitat și la ceva, că nu mă apucam așa, dar nu e același lucru. Una e când îți explică cineva pas cu pas și îți spune exact ce trebuie să faci. Alta e când vezi un filmuleț care e dat pe repede înainte și nu uite rezultatul. După cine știe câte alte figurine modelate înainte. Și noi vrem ca din prima să ne iasă exact la fel. Imposibil. Da. Și mi-ai răspuns, practic, că vreau să te întreb de ce nu au funcționat primele tale încercări? Ce crezi că nu a mers acolo? În primul rând aveam cunoștințe. Da. Cunoșteai Și materialele? uh, nu știam că sunt atâtea feluri de pastă. Adică mi luasem o pastă de aia de la supermarket. Și aveam culorile, că am făcut de botez tradițional și am avut albastru, galben, roșu, pe care le-am combinat eu acolo să mai iasă niște culori și atât. Dacă ar fi așa să alegi un singur lucru, deși nu mă deranjează dacă spui mai multe, care a fost cel mai valoros lucru pe care l-ai învățat în cursul meu? Oh. Mm. Iar m-am emoționat. Cred că să cred în mine că pot să fac. Super. Asta este ce ți-am insuflat sau cu partea cu care Da. te-am ajutat. Dar lucrul pe care tu l-ai învățat practic, dacă ar fi să alegi un lucru pe care Practic, l-ai învățat. nu pot să aleg un lucru, că practic eu am învățat tot. Nu știam nimic, chiar nu știam nimic. De exemplu, cum ți s-a părut să lucrezi pe structură de sârmă, de exemplu, mai ales pentru prima dată, că tu chiar nu mai experimentasei chestia asta înainte. Trebuie să mă gândesc ce am făcut prima dată. Cred că l-am făcut pe bălănel ăsta, nu? Mhm. Ia să iau câteva pantaloni lui bălănel. Haide-l din Ce frumos este. Da, foarte frumos. Mi-a plăcut mult de bălănel. Trebuie să-i dreg pantalonii să mai pun un petic. Exact, e bine că putem pune petici acolo. Dar spune-mi, asta a fost prima ta figurină pe structură de sârmă. Da, a fost... mi-am făcut geometria și mi s-a părut destul de ușor așa de făcut structura. Am lucrat cu sârmă la flori, că am lucrat cu flori înainte, în Da. România. Și atunci nu mi s-a părut foarte greu. Cred că ce a fost mai dificil a fost să pun pasta pe sârmă. Da. Uite, dacă ne uităm la figurina asta, care ți s-a părut cel mai complicat lucru de făcut pentru tine, pentru că toți percepem diferit, și care te-a și ajutat în același timp? Urechile. Mi-a fost așa de greu să le lipesc. Foarte interesant. Și, și la nas, nu la nas, că nasul a fost de asta simplu. La ochi, pictura. A fost prima pictură de ochi pe care am Ce făcut-o. frumos ai făcut. Hmm. Și Foarte strânge frumos ai am făcut. părul,
E mai creț, așa, crețofonat. Da, foarte tare, Oana. Eu sunt Degetele sunt foarte... rachitice, așa, dar la o sperietoare de asta de ce ori merge. Păi, este sperietoare, de ce ori, până la urmă, mergea chiar mai rahitică, dacă tot vorbim de treaba asta. Ai frumos, mie îmi place de el. Da. Bălăi. Cum ți s-a părut așa, în general, ritmul cursului? Mai ales că pentru tine, totuși, a fost o provocare, pentru că aș vrea ca oamenii să înțeleagă că voi toate care ați intrat în cursul ăsta, nu ați avut așa tot timpul din lume la dispoziție, ați putut să vă aranjați programul doar după propriile dorințe, ci aveți copii, aveți responsabilități, servicii. Deci, Nu, da. spune cum a fost pentru tine. Păi, hai să luăm cu începutul. Deci noi făceam marțea de la 6 ora României. Da. Și mi-aduc aminte primele 2-3 întâlniri, le-am făcut în bucătărie. Aveam dansuri și am zis cât poate să dureze. 2 ore, 3, hai, 4. Și mi-am aminte că am plecat la dansuri la 8. Și deci de la 4 începusem în UK, de la 4 la 4 ore au fost. Și nu terminasem. Ce am avut atunci? Am avut ochiul, am aici o bucată de ochi. Și da, mi-aduc aminte că soțul meu a venit acasă și a zis ce mâncăm azi. Și a văzut ochiul ăsta și a zis ochi de balaur mâncăm. Că pentru prima sesiune în care ai ajuns târziu și la dansuri și a trebuit să le învin pe toate, te-ai descurcat foarte bine. Deci, ritmul, cum a fost perceput de către tine cu atâtea responsabilități? Am mai rezistat încă o întâlnire, cred, în bucătărie, maxim 2, după care m-am mutat pentru că veneau copiii de la școală, era toată lumea acasă, era o mare zarvă, n-aveau loc să mănânce, n-aveau loc de învârtit prin bucătărie și îmi făceau și gălăgie, nu puteam să mă concentrez și am zis, ok, las că mă mut eu și stați voi liniștiți acolo. Doar că mutarea mea a venit cu tot cu fete când veneau de la școală, noroc că stau până la 6 la școală. Și deja când veneau, mami, ce ai făcut? Mami, dar ce a fost cel mai greu? Mami, dar Ce a fost întrebări greu să frumoase faci asta? spuneau. Da, a fost greu să faci asta. Și mai venea Elisa pe lângă mine și se uita la ele. Mami, dar care a fost cel mai greu să faci? Ce Și da, a frumos! fost greu să-i faci părul. Da, a fost greu să-i faci moțul. Mai la mi-a luat o șuviță de la Moș Crăciun. E bun Moș Crăciun. Adevărul că pasta asta de modelat acum, pentru că am auzit multe povești acum că e prea dulce, figurinele nu pot fi mâncate că sunt prea dulci. Pasta asta de modelat acum cu unt de cacao în ea, hai să fim serioși, nu mai este atât de dulce pe cum era, bine, nu știu tu dacă ai prins, dar pasta aia care era făcută doar din zahăr și cu puțină gelatină și, adică era zahăr pur, cu alte cuvinte. Asta nu mai este chiar la fel. Nu simți că mănânci chiar bomboane. Eu încerc să mă țin departe de ea, dar aș mai mânca. Eu, sincer, am fugit de torturile cu Mhm. pasta de zahăr, învelite în pastă de zahăr și cu figurine de zahăr, cel puțin în România. Aici, pot să zic că am luat prima dată contact cu un tort în pastă de zahăr la curs la Ștef. Mhm. Asta făcusem înainte. Uite că am făcut ceva înainte. Da, Am îmbrăcat un tort, o machetă în pastă de zahăr și am făcut câteva nu figurine, câteva floricele în forme de silicon. da. Dar de A modelat, contat. n-am modelat. Da, da. Da. Și spune ai avut vreodată vreun moment în care, nu știu, știai ce urmează sau am zis ce o să urmeze să facem, de exemplu, săptămâna următoare și ai zis, eu nu cred că o să pot să fac. Da, am avut mai multe. Când anume, ia zi? Unul dintre ele a fost la Cupidon. Ok, bun. Da. Deci am făcut Cupidon din 2 întâlniri. Am făcut la prima corpul și la a Mhm. doua fața. Și am zis, eu nu intru la față, că nu o să-mi iasă ce trebuie și n-am starea necesară și o să vină fetele și la și nu o să-mi iasă bine și trebuie să-l refac și nu mai bine să-l refac și. Și când mă uit la el și văd cât e de frumos, ia uite. Și de atunci am zis, gata, oricât de nechef o să am, nu știu cum să zic, o să Foarte intru bine. pentru că uite ce este când am chef. Exact, exact. Da. Chiar citeam într-o carte foarte interesantă, zicea că atunci când suntem uh, în modul ăla așa de, "Aoleu, ce să fac astăzi, dar nu vine să mă mișc, îți închipui că ești o rachetă și încep numărătoarea inversă. 5, 4, 3, 2, 1, zi, și ai fugit. Exact așa ai făcut tu. În general la fețe. Da. Mi se par foarte migăloase Mhm. și trebuie să fiu acolo, concentrată, 100%, la fiecare detaliu. Că altfel este un ochi mai strâmb, unul mai așa. Și uite că mă uit acum la Ren. Uite, eu așa cu totul. Renul ăsta așa. Și el e și Mhm. simpatic. Doar că am, nu pot să zic că m-am chinuit, dar am făcut la ochii ăștia. Ce mai am pe ăștia aici. Așa. Pe măsură ce, da, uite ce La frumos ăștia ai cu subliniat. mâinile. Și la Da. mâini. Ce să zic? La mâini și la picioare. Adică
sincer, mie mi-au părut multe dificile pentru că nu le-am mai făcut. Și atunci e nevoie de practică, să pot să-mi intru în mână, Exact. să pot să le fac, nu neapărat mai repede, dar să le fac mai bine, să iasă cu trăsăturile alea care trebuie. Și la mâinile mele calde, uneori e dificil. Exact, exact. Acum dau și eu vina pe mâini. Păi, bine, este totuși o realitate. Adică dacă ai mâinile foarte calde și lucrezi cu o pastă de modelat care are foarte mult, nu foarte mult, are un unt de cacao, punct, atunci e clar că nu o să-ți fie la fel de ușor cum îmi este mie, care am mâinile din contră extraordinar de uscat. Bine, și la mine e un dezavantaj că mie îmi scapă pasta din mână din cauza că nu am acea căldură în mâini pe care o ai tu. Deci idealul e undeva prin mijloc. Care simți tu că au fost tehnicile care te-au ajutat cel mai mult așa și care, chiar dacă le-ai învățat în cadrul unei figurine, cu siguranță le poți folosi de, nu știu, 1000 de ori. Acum, sincer, mi se pare simplu să fac un corp de animal. Adică mi se pare așa, hai, repede, asta iese repede, știi? Toate că nu știam. Încă mai am ceva probleme, așa să zic, la prinsul mâinilor. Uneori mi iese prea subțire și atunci trebuie să fiu atentă să nu iasă subțire, că altfel se rupe mâna. Că am Mhm. mișcat ceva pe aici și mi-a căzut o mână și zic, mâna mea. Da. Mai ales că era la figurina fix de la început, din prima sesiune. Da, a ieșit, s-a dus, dar o lipesc eu. Îmi place foarte mult ideea de a face volumul din orez expandat. Nu m-am Mhm. gândit la asta. Și mi se pare, și e și bun. Exact. Și eu încerc să mă țin departe de el. Așa. Cum ți s-a Uh, părut rețeta mea de orez expandat? Ți s-a Sincer, părut greu de făcut? n-am știut alta, dar nu mi s-a părut greu, mi-a plăcut și de fiecare dată când făceam trebuia să gust să văd dacă e bun. Poate s-a schimbat rețeta la orez. Exact, exact. N-am avut nicio legătură cu domeniul ăsta. Pentru mine toate au fost wow la un moment dat. Pentru că era ceva nou și nu m-aș fi gândit la chestia asta. Să tai cu furculița, doamne, să tai cu farfecuța și să... Adică chiar e de efect. L-am și pe ăsta pe aici. Ia uite, o pleașcă de zahăr. Da, da. Ia, Foarte frumos. le-a căzut nasul la oamenii ăștia. Da, oamenii ăștia. Au fost fetele pe aici, au avut grijă. Dar, drăguț. Adică nu le-au căzut și au dispărut misterios. Da, mă rog. Din Nu se cauze știe ce s-a necunoscute. întâmplat. Nu se știe ce s-a întâmplat. Ce s-a schimbat în viața ta după acest curs? Viziunea. Oh, interesant, ia zi. Uh, Înainte de curs, eu fugeam de tot ce înseamnă pastă de zahăr, torturi în pastă de zahăr. Dacă îmi zicea cineva că ar vrea ceva, încercam cumva să-l duc în altă direcție. Dar acum sunt încrezătoare și chiar deschisă Ai la luat tot. comenzi de torturi cu figurine făcute de tine? Am făcut un tort cu o figurină, l-am făcut pe tici. L-am făcut pe tici așa, după cum am crezut eu. Proporțiile n-au fost exact ce trebuia, doar că copiii au fost uimiți. Eu am zis, nu prea vine, zic, parcă e drăguț, dar nu. Copiii mei au zis, wow, deci! Și când am ajuns la petrecere a fost vedeta. Zic, ia uite. Așa că eu ar trebui cumva să las mai departe părerea mea, pentru că eu sunt obișnuită cu ele și atunci mie mi se pare ceva nu neapărat banal, dar ochiul critic e Noi acolo suntem și cei mai mari critici ai noștri exact. Și atunci și din ar trebui păcate să... asta nu ne ajută uneori. Pentru că e una să fii critic și alta e să fii constructiv. Dacă ne-am uitat, că nu vorbesc doar de tine, că să știi că indiferent de câtă experiență avem în spate, facem fix aceleași greșeli. Și sfaturile, știi cum se zice, sunt date de fapt pentru cel care le spune. Așa că vreau să spun, e bine când ne uităm la lucrările noastre cu curiozitate. Curiozitatea de a îmbunătăți. Când ne uităm cu critică, începem. Păi nu mai ești, aia nu mai ești, aia, păi sunt praf. Cam asta e concluzia la final, sunt praf. Și sunt praful ăla nu te ajută după aceea să evoluezi. Dar eu vreau să... Faptul că a fost înregistrat, preînregistrat, a fost de folos, doar că eu, zic sincer, la prea puține m-am uitat la unele, dar n-am făcut. Dar Mhm. în momentul în care începeam să fac ceva sau să mă uit dinainte de întâlnirea noastră live, mi se părea mai ușor. Pentru că Da, deja nu mai era la prima vedere. Că la prima exact. vedere intră partea aia cu rezistență. Eu nu Mhm. pot, eu nu știu, eu n-am mai făcut, nu mă descurc. După care, Mhm. ușor, ușor, mă obișnuiesc cu ideea și merge. Da. Și acum mă gândesc să le refac și mă gândesc că o să fie mult mai simplu.
Zic Chiar așa că, este, da. Nu știu dacă ai fost atentă, de exemplu, bine, nu știu dacă a pus în grup, de fapt, dar parcă să zic că a pus în grup. Cristiana a zis că efectiv s-a cronometrat la fiecare cap pe care l-a făcut și a ajuns la final să-l facă în 20 de minute. Deci, și sunt convinsă că a pornit de la o oră și acolo intervine exercițiu și faptul că tu ai zis lucrurile astea mă ajută foarte mult, pentru că asta a fost și ideea pentru mine. Am zis, ok, poate nu toată lumea o să parcurgă materialele înainte, să facă figurinele de 2 ori, deși ăsta era idealul, ca să zic, pentru mine, pentru că știam din start că a doua oară când faci, este din start mult mai ușor și mai reduci timpul de acțiune, să zic așa. Dar faptul că tu totuși ai uitat la acele materiale, pentru mine e o mărturie a faptului că totuși au avut rolul lor și cele preînregistrate, adică, clar, clar, da. da. Uite, de exemplu, am participat la workshop-ul tău de Dragobete, cu Mhm, ursuleții. Am făcut mhm. ursuleții în timpul workshop-ului și am mai făcut încă o pereche după workshop și am făcut mult mai repede și mi se pare mie că a ieșit mai bine. Adică i-am pe aici și pe ăștia. Mi-ar plăcea Asta e a doua pereche. Și Aha, am făcut aha. ardeleni. Așa, foarte. Spune-mi, te rog, care a fost impactul lucrului cu mine? Mie mi-a plăcut foarte mult să lucrez cu tine și simt așa că parcă nu m-aș mai despărți de tine. Și uh, bine, la curs a fost așa, a fost un mediu foarte plăcut, clar, doar că parcă în afara cursului te simți și mai aproape. Ce, am fost prea dură în curs? Nu, doar că eram acolo pe curs, pe ce trebuia să facem la curs. Da. Nu ești singura, să știi, care îmi spune lucrurile astea și îți zic un lucru. Mi-aduc aminte că am vorbit cu Elena, cu Gigica. Și a zis, eu o să intru, bine, vorbim de primul curs la care ea a participat, că ea a făcut 2 cursuri cu mine și zice, eu când am intrat prima dată am zis că eu nu pot să particip la toate ședințele. Urma Paștele era foarte aglomerată. La interviu a zis, Ana, păi eu când te-am văzut cât de serioasă era în lecții, mi-a fost frică să nu mai intru la toate zumurile. Zic, e bine, mi-am făcut treaba bine. Da, Da. nu de Bine, frică, sper n-am totuși nicio că nu am speriat pe nimeni. nu, nici pe departe. Doar că în curs am încercat și eu să fiu mai serioasă. Cred că despre asta e vorba aici, știi? Că Mhm. aș fi venit eu. Eu mai vorbeam singur acolo, fără microfon, în timp ce mai îmi venea mie în minte câte ceva. Da. Da. Au existat, de exemplu, nu știu, aspecte, hai să zicem așa, care ți s-au părut dificile sau neclare? Clar, nu cred că a fost ceva, pentru că de fiecare dată când era ceva neclar, veneai și ne repetai și mi-aduc aminte că ai făcut mâna și mai mare și mai mică și deodată și de două și de trei și de câte ori a fost nevoie. Cu toate că noi puteam să ne uităm la înregistrare și să vedem de câte ori era nevoie. Dacă ai avea acum un mesaj pentru cineva care ne ascultă, care se uită la noi și ce anume ai recomanda? Care ar fi îndemnul tău pentru o persoană, ca să o formulez mai clar, care se uită la noi? Păi, eu aș avea două motive pentru care, și nu trebuie să fie neapărat amândouă împreună, poate să fie câte unul. În primul rând, persoanele care sunt pasionate de modelat sunt mai mult decât binevenite. Deci persoanele care sunt pasionate de modelat, din punctul meu de vedere, pot veni la curs cu cea mai mare deschidere. Pentru că pasiunea asta, îmbinată cu ceea ce faci tu, cum faci de fapt, nu ce faci, cred că ajunge la rezultate. Mă uit la fetele astea din curs, mă uit la Cristina. Deci eu când văd ce face Cristina, mi se pare așa de Cristina, dacă tu faci așa, eu nu mai zic nimic. Adică mi se pare wow ce face ea. Și sunt fete care fac două, trei figurine. Exersează. Eu n-am exersat pe niciuna și sunt mândră de ce am făcut. Dar dacă mă gândesc la cei pasionați, că ei chiar fac, adică fac asta zi de zi, sau fac asta, nu știu, periodic. Eu n-am făcut nimic decât ce am făcut la curs și petici, atât. Deci Și dacă te uiți acum, dacă ar fi cineva nou-nouț, așa, brand new, cum zic englezii, în partea asta de modelaj și ar dori să încerce, are puțin așa niște frici, niște temeri, ce îi spune? Te uita așa în ochii lui și îi spune că dacă vrei, poți. ai recomanda acest curs mai departe și de ce anume? L-aș recomanda cu mare drag. Nu că l-aș recomanda, îl recomand cu mare drag. Uh, în primul rând, pentru mine a fost uh, la nivel personal mi-am dat seama că pot să fac orice și că pot să-mi depășesc limitele pe care mi le-am impus, mai mult sau mai puțin, și pot să văd mai departe de ce gândeam eu până atunci.
Chiar se poate. Chiar se poate. Și se poate și mai mult de atât. Chiar, chiar nu e limită din punctul meu de vedere. Deci motivul pentru care ai recomandat acest curs, care e? Se pleacă de la zero, în primul rând, și se ajunge la un nivel, pot să zic eu, de profesionist. Eu încă n-am făcut-o pe Wednesday, dar tare sunt dornică să o fac. O să mai eliberez un pic și cu siguranță o să o fac. Și sunt așa și curioasă în același timp, pentru că sunt sigură că e o provocare foarte mare. Dar sunt și bucuroasă pentru că în momentul ăsta eu am tot ce-mi trebuie ca să pot să fac. Și atunci pot să fac orice figurină în momentul ăsta. Sunt convinsă de asta. Și ce poți să vrei mai mult de atât? Super. Spune-mi ce pot eu să îmbunătățesc la acest curs. Oh. Eu acum mă gândesc la parcursul meu în curs și singurul lucru pe care consider eu că ar fi putut fi îmbunătățit ar fi fost ca eu să iau cursul dinainte. Bine, eu întrebam ce pot eu să îmbunătățesc. Apreciez tare mult cum ai luat Nu știu ce întrebarea. cred. Da. Uite tu la partea cu copiii, dacă aș fi putut, pentru cele care aveți copii mici, că tu ai lucrat cu copiii pe lângă tine. Eu m-am gândit foarte mult, mi-ar fi plăcut să fac orele astea dimineața. Sincer vorbind, având în vedere cum arată platforma și ce avem acolo pe platformă, întâlnirea de Zoom e un bonus. Exact, da, da, Adică da, se putea foarte simplu și fără întâlnirea de Zoom. Ceea ce da, pentru noi întâlnirea de Zoom a fost pentru că știam că avem și. da, Dacă știam că avem și, probabil că ne-am fi concentrat mai mult pe platformă. da. Ideea e că am avut inclusiv pe partea asta sugestii ca Zoom-ul să fie doar pe întrebări și răspunsuri, știi? Și pe feedback pe lucrări. Nu știu cum ți s-ar fi părut așa. Ar fi trebuit să lucrez înainte. Da, eu recunosc că m-am gândit că uh, cum am gândit-o eu în varianta mea ideală. Dacă eu pun în preînregistrat în platformă și voi parcurgeți platforma și eu văd care vă sunt provocările, în Zoom pot să vin cu mai mult sau mai puțin în funcție de cât poate fiecare. Pentru că nu e vorba de poate în momentul ăla, nu înseamnă că rămâi la nivelul ăla. Dar eu așa m-am gândit, de asta probabil ai observat că eu de fiecare dată în Zoom mai schimb câte ceva, mai vin câte o chestie, ca să vă, în speranța că la care s-a uitat doar în platformă va fi curios să se uite și la Zoom și invers, știi? Că poate mai afli lucruri noi. Vreau să-ți mulțumesc din tot sufletul, Oana. Nu știu cum să spun, dar chiar fără niciun fel de exagerare și cred că nu mai este cazul să mă justific, pentru că eu simt că mă simt, dar a fost o adevărată plăcere să te am în grupa asta și nu știu cum să spun, dar grupa asta mi s-a părut așa, parcă zici că toate sufletele bune s-au adunat acolo, nu știu, foarte, foarte faină energia, foarte... Și îți spun că ați ridicat, cred că am mai zis asta cuiva, ați ridicat gradul de așteptări atât de sus și din punct de vedere al skillurilor și din punct de vedere al omeniei și genului de oameni care sunteți, energia pe care o emanați, încât acum am puțin așa emoții de ce oameni vor veni mai departe, știi? Dar eu sunt convinsă că ați lăsat, cum spunem noi, dură de frumusețe, așa, astfel încât ce va veni de acum încolo să fie așa ca voi. Și bună dimineața, ce frumos este viața. Așa, Sau, bună dimineața! așa, Ce trezirea! frumoasă este? Viața! Aia e.